Știm că cel mai important lucru pentru tine este să-ți știi familia în siguranță. Fie că vorbim despre factorii climatici din exterior sau de pătrundere prin efracție. Factorii de mediu climatici nu reprezintă o provocare pentru ferestrele VECA. Profilele VECA rezistă cu brio variațiilor severe de temperatură dintre anotimpul rece și cel cald, dar și dintre zi și noapte. Iar atunci când vorbim despre siguranța casei tale, ferestrele reprezintă un punct esențial. Dacă un profil de clasă inferioară conferă o siguranță aparentă, existând riscul deformării în timp sau al cedării la presiunile exterioare, ferestrele VECA își dovedesc superioritatea clasei A. Rezistența la smulgerea șuruburilor este extrem de ridicată. Șuruburile închiderilor de siguranță intră perfect în toc, direct în armătura rectangulară obligatorie la VECA. Dacă o fereastră obișnuită are 3 puncte de siguranță, ferestrele VECA pot avea 5 sau chiar 6 puncte de siguranță, punctele de închidere fiind dispuse din 70 în 70 de centimetri. Mai mult decât atât, opțional, fereastra VECA poate fi prevăzută în zona geamului termoizolant cu o baghetă antiefracție pentru un plus de siguranță. Iar dacă tot suntem la capitolul siguranță, știm că celor mici le place să se cațere și să descopere ce se ascunde în spatele oricărei ferestre. De aceea, partenerii VECA îți pot dota suplimentar ferestrele cu mânere cu cheie, ce pot securiza la interior ferestrele tale. Iar dacă dorești un grad și mai ridicat de siguranță, poți oricând beneficia și de accesoriile suplimentare. Fereastra VECA înseamnă în primul rând siguranță. Asta e misiunea noastră și promisiunea care ne animă. Investește în calitate. Cele mai bune ferestre sunt și cele mai sigure. VECA, das Qualitätsprofil.